Magazinele Alina Cosmetics, amplasate în fiecare sector al capitalei, sunt mereu alături de clienți cu cele mai bune produse de igienă personală, dar și de îngrijire a locuinței. Odată cu deschiderea magazinului Mega Alina Cosmetics, situat în comuna Stăuceni, administrația centrului comercial a hotărât că e momentul potrivit să-i răsplătească pe cumpărători. Tomul a început din deschiderea magazinului Mega Alina Cosmetics din 17 februarie. Avem respectiv extragere în fiecare lună. Prima extragere a fost în 21 martie. Astăzi este a doua extragere. Alina Cosmetics vine cu premiile mare automobil, premii bănești, certificate de consum pentru rețelea în casă și suplimentar certificate la odihnă. După ce atmosfera a fost încinsă de interpreta Natalia Gordienko, a venit timpul marei extrageri, unde rând pe rând au fost desemnați și premiați cei mai norocoși dintre cumpărători. Cumpărăm Pampers pentru copil mic, atât. Am câștigat 2500 de lei, nu credeam deloc, am venit pur și simplu la o plimbare și era noroc. Ieri am avut zi de naștere și astăzi este un cadou binevenit pentru mine. În casă întotdeauna bineveniți așa bani și în primul rând am copii care o să fie bucuroși de o jucărică nouă. Câștigătoarea premiului mare, un automobil, a fost Cristina Belibov, o tânără mămică, dar și o cumpărătoare fidelă a magazinului Alina Cosmetics. Facem cumpărăturile permanent, acolo suntem niște cumpărători fideli și iată când am auzit că este o tombolă de participare, am hotărât să mergem cu fetița să participăm și iată premiul cel mare. Chiar astăzi, când am venit aici, am văzut mașina și zic, Doamne, oare cine va câștiga această mașină roșie și frumoasă? Și sper să fie o doamnă și iată sunt eu. Nu ratați cea de-a treia extragere care va avea loc pe data de 30 mai. Până atunci, Alina Cosmetics vă îndeamnă să vizitați mega magazinul din comuna Stăuceni, acolo unde vă așteaptă cea mai mare diversitate de produse, toate la prețuri accesibile.